hold your hands and baby was. Was your daughter saying anything? Stop, stop. În episodul ăsta tu ești detectivul. Ai așa, o fetiță în vârstă de 10 ani, mutilată, dezmembrată și arsă. Suspecții principali sunt 3 oameni care au locuit împreună cu această fetiță în aceeași casă, însă fiecare dă vina pe celălalt. Cazul ăsta, insane. Bună seara frumoșii mei și bine v-am regăsit la un nou episod și pentru cei care nu mă cunosc, bună, eu sunt Cara, a.k.a. Pisica Neagră și pe canalul ăsta vorbim în general despre lucruri bizare, dispariții și crime oribile care au avut loc de-a lungul timpului, așa că dacă ai nimerit pe canalul meu, you belong here. Sit down. Cazul din acest episod, sincer, este destul de sensibil. Vom discuta despre abuzurile suferite de un minor, o fetiță în vârstă de 10 ani, Victoria. Această fetiță a fost abuzată și ucisă cu brutalitate pe 23 august 2016 și câteva ore mai târziu mama ei, Michelle, iubitul acesteia, Fabian Gonzalez și Jessica Kelly, au fost arestați. Acest episod, sincer, va fi puțin mai diferit, adică nu doar că parcurgem o crimă, ci în acest episod eu împreună cu tine facem pe detectivii. Așa că ia-ți ronțelile, ceiucul, cafeluța și poftă bună YouTube! Am intrat în forță în anul ăsta, acum postez câte un videoclip pe săptămână, unul pentru membri și unul public, însă pe viitor mă gândesc să postez câte 2 videoclipuri, 2 pentru membri și 2 pentru voi. Așa că da, vă mulțumesc încă o dată pentru toată susținerea și dacă te întreb cum poți să mă susții, like, share, comentariu, să te abonezi, apasă pe clopoțel, poți să-mi dai un follow și pe Insta, Pisica Neagră 13, sau poți deveni membru, că ai niște avantaje super mișto. Adică vezi orice videoclip în avans cu o săptămână, nu ai reclame, nu ai cenzură, însă ce ai tu este content extra. Adică interviuri oficiale cu polițiști, cu criminali și poze de la locul crimei, chestii pe care nu le pot posta aici că mă bate de YouTube. Liniștea din cartier a fost pulberată de Michelle și Fabian, care băteau cu disperare în ușa vecinului. Oamenii mei efectiv arătau într-un mod deplorabil, erau loviți, gâriați și speriați. Practic au spus că băi, cineva ne-a atacat. Ei încercau cumva să explice ce s-a întâmplat, însă sincer povestea lor era destul de haotică, adică ei se gârbăiau foarte mult și nu mai erau coerenți, dar hei, până la urmă dacă ai trecut printr-un atac de genul ăsta, este normal, te afli într-un șoc. Mă rog, vecinii au chemat poliția și când au ajuns la fața locului, Michelle a spus doar atât: mergeți repede în casă, deoarece fiica mea încă se află acolo și cred că este în pericol. Deși au trecut printr-o mică aventură până să intre în casă, au descoperit ceva și mai îngrozitor decât atacul în sine, adică trupul Victoriei neînsuflețit în baie. Fata a fost abuzată, nu mai avea mâini, piciorul stâng era aproape total desprins de corpul ei și de asemenea cineva i-a dat foc. Acum polițiștii noștri se întreabă, băi, cine ar fi făcut așa ceva, adică de ce îi face asta unui copil sau cine ar putea avea atâta ură pe familia asta încât să se răzbune în halul ăsta? Și așa, dragii mei, a început investigația tragică a Victoriei, însă haideți totuși să aflăm mai multe detalii despre familia asta. Victoria s-a născut pe data de 23 august 2006 în New Mexico. Acum problema a fost următoarea. S-a născut cumva deja într-o familie destrămată. Mama ei, Michelle, sincer, nu a fost stabilă cam niciodată, dacă mă întrebați pe mine. Victoria, sincer, nici măcar nu l-a cunoscut pe tatăl ei, pentru că ăsta și-a abandonat familia înainte ca ea să se nască și nici măcar când s-a născut ea în sine nu s-a dus vreodată la spital să o vadă măcar. Mă rog, fetița împlinește 3 luni. Din acel moment, mama ei a început să aibă o relație cu un bărbat pe care îl numim Jason. Nu știm foarte multe detalii despre Jason, însă, în schimb, știm foarte multe detalii despre relația lui cu Michelle, respectiv Victoria. Știm că a fost un bărbat destul de blând și iubitor, a stat împreună cu Michelle 2 ani de zile, au avut un fiu împreună și la scurt timp s-au despărțit. Nu știm de ce, însă bănuim. Vedem mai târziu și chestia asta. Jason a susținut dintotdeauna că și-a iubit foarte mult copiii, adică inclusiv și pe Victoria, chiar dacă nu era fata lui din punct de vedere biologic. A mai spus de asemenea că Victoria va rămâne în amintirea lui mereu ca o fetiță care radia de fericire, cu un păr șaten superb și cu ochi foarte sinceri. În peisaje avem și pe bunicii maternei fetei care o strigau mereu mica noastră regină. Erau niște oameni blânzi care petreceau destul de mult timp cu ea și făceau diverse activități. Cel mai des mergeau cu fata în parc, unde ea fie se dădea cu bicicleta, fie cu skate-ul. În general, Victoria a fost un copil foarte activ, adică iubea gimnastica și notul și de asemenea a fost fericită până când Jason a părăsit familia. Aparent din acest punct ceva s-a schimbat radical, mai ales în Michelle, mama ei. Practic din momentul în care s-a despărțit de Jason, Michelle a început să întrețină relații intime foarte des cu diferiți bărbați și nu doar atât, îi aducea acasă pe toți. În acel moment, Jason și-a exprimat îngrijorarea vis-a-vis de siguranța copiilor, însă Michelle a spus, bă, știi ceva, nu e treaba ta, ne-am despărțit,
it's over. Însă Jason legit avea motive să se îngrijoreze pentru că Michelle stătea toată ziua pe internet să cunoască bărbați. Deci aducea acasă bărbați străini pe care îi cunoștea pe internet. Nu este o idee bună să te întâlnești cu cineva de pe internet și mai ales să-l aduci acasă. Nu mai vorbim de cazul lui Michelle, că avea 2 copii. De ce ai aduce un străin în casa ta când ai 2 copii minori? Mă rog, în iulie 2016 ea îl cunoaște pe Fabian Gonzalez, tot pe internet. Ați ghicit bine. Și la scurt timp s-au mutat împreună, adică oamenii mei nu au vrut să se cunoască practic, s-au cunoscut cunoscându-se. Nu știu cum a decurs prima lor întâlnire, însă îmi imaginez așa. Fabian a venit la ea acasă, ea a spus, mută-te. De ce? Vreau să te cunosc. Ok, bun, ai adus un străin să locuiască împreună cu tine și cei 2 copii ai tăi, aflați în grija ta, care întâmplător sunt minori. Însă desigur că povestea nu se termină aici. La scurt timp, Jessica Kelly apare în peisaj, care, cine este? Este verișoara lui Fabian. O femeie care a avut probleme cu legea de când s-a născut, a fost recent eliberată din închisoare, cred că avea doar o săptămână și nu avea un adăpost și niciun job. Din acel moment Fabian a început să pună presiune pe Michelle, gen hai să o primim, că este temporar, a fost eliberată de o săptămână, nu are ce mânca. Oricum nu va sta la noi foarte mult timp. În concluzie, acum avem 2 copii minunați, însă speriați că s-au trezit cu 2 străini în casă, dintre care unul are probleme cu legea. Nu știu cum e viața asta, Michelle, but the brain is not braining. Bun, ok, să zicem, ai făcut o greșeală, the brain is not braining, dar totuși a avut atâția oameni în jurul ei care i-au atras atenția, bunici, prieteni, alte neamuri, au spus, băi, Michelle, te-ai schimbat, de când oamenii ăștia au apărut în viața ta, comportamentul tău este efectiv deplorabil. Judecata ei practic a fost afectată pe măsură ce relația dintre cei 3 avansa, însă a mea era pierdută în spațiu. Revenim acum la faza în care cei 2 bat la ușa vecinului, disperați, răniți și încearcă să explice ceea ce s-a întâmplat. Bun. Amândoi au susținut următoarea chestie. Jessica Kelly a nebunit, a luat o bară de fier și ne-a atacat. Cine s-ar fi așteptat? Polițiștii au ajuns la fața locului, au reușit după o mică aventură să intre în casă, vă povestesc imediat și despre chestia asta, și s-au lovit în primul rând de miros. Băi, mirosea în casa aia oribil. Mirosul era o combinație destul de ciudată de fum greu, ca și cum ar fi ars un material și carne. Așa că, na, au urmat acest miros până când au ajuns în baie și au văzut-o în acel moment pe Victoria. Victoria era tăiată, mutilată, dezmembrată, mai multe organe interne lipseau pentru că ea avea o tăietură de aici până pe mijloc. Practic i-au scos inima și o parte din ficat. Mă rog, fata de asemenea a fost la propriu împachetată într-o pătură și mai apoi arsă. Vreau să vă spun că scena asta a fost atât de groaznică încât nici polițiștii n-au putut sta acolo. Au ieșit afară și au făcut pe loc 3 arestări. Situația a fost destul de ciudată pentru polițiști la prima vedere, pentru că, ok, avem 3 adulți, toți răniți și un minor mort. Adică nimeni nu a putut opri crima asta? Sunteți 2 adulți, legit, nu puteți să o opriți pe Kelly, dar mă rog, hai să vedem. Deci avem 3 suspecți în fața noastră, dragi detectivi. Hai să-i puricăm pe fiecare în parte. În primul rând, să ne uităm puțin la mama victimei. Michelle are o tăietură oribilă pe mijlocul feței. Efectiv, a fost ceva rău. Mai apoi îl avem pe Fabian, iubitul mamei victimei. Omul ăsta avea dita mai ochiul negru. Și nu în ultimul rând o avem pe Jessica, care are glezna fracturată. Țineți minte, toți 3 sunt răniți într-un fel sau altul, chestia asta mi se pare foarte importantă. Cei 3 au fost arestați și interogați pe rând, credeți-mă, o să vedeți și voi o parte din interogatoriu, a fost, cred că, cel mai crazy interogatoriu pe care eu l-am văzut toată viața mea. Și da, este mai crazy decât ăsta, dacă nu l-ai văzut trebuie să-l vezi. Să începem cu Jessica, care sincer nici nu a apucat măcar să ajungă la secția de poliție, că deja s-a enervat și avea probleme. You're gonna walk. Broken. I just got thrown off the balcony. You didn't get thrown off. You jumped off. I saw you close the door. And you told me you jumped. Come on. Dude, my whole leg is broke though. Keep walking. I'm trying. După cum ați văzut în videoclip, era extraordinar de revoltată, de nervoasă și abia se mișca din cauza gleznei, însă polițiștii i-au spus, băi, nu este problema noastră, te miști, trebuie să vii la secție, să vorbim, să-ți facem niște analize, să-mi luăm niște probe. În acel moment i-a spus următorul lucru, băi, tu degeaba vrei să compari proba mea ADN cu probele din casă. Eu locuiesc în casa aia. Probe ADN sau amprente sunt peste tot în casa aia, că locuiesc acolo. I want to know why I'm being treated like this. Again? Again? You're being arrested, all right, for murder. Why am I being arrested for murder? All right, There's so 3 other people in the house. You're getting me for murder? You're like violating my whole fucking rights, dude. Go find the fucking killer, dude. Go find the motherfucking
killer. Acum tu sigur te întrebi, bă, bun, înțeleg, ok, Michel are tăietura aia pe față că probabil și-a luat o bară de fier în cap. Fabian de asemenea are un ochi vânăt că probabil și-a luat un pumn. Însă Jessica, de ce are glezna fracturată? Ei bine, dragii mei, începem. Mai țineți minte la început că polițiștii au avut o mică aventură până când să intre în casă să găsească pe Victoria? Ei bine, când polițiștii au ajuns la fața locului, s-au dus în fața casei și au bătut la ușă, moment în care Jessica le-a deschis, s-a uitat la ei și de frică a închis ușa, efectiv le-a închis ușa în nas. Polițiștii noștri erau la modul, ok, o să o spargem, n-avem de ales, o spargem. Însă până când să spargă ușa, au auzit un urlet din cealaltă parte a clădirii. Și nu era Jessica. Au urlat persoanele care au văzut-o pe Jessica cum a sărit de la balcon. Femeia mea s-a panicat, a sărit de la balcon și uite așa s-a ales cu o gleznă făcută praf. Revenind la prezent, i-au pus cătușele și au forțat-o să intre în mașină în timp ce ea urla. În acest moment, polițiștii noștri erau la modul, what the f***? De ce ești atât de dramatică? De ce urli? De ce te-ai enervat? Tu ți-ai fracturat singură glezna sărind de la balcon, că ai încercat să fugi. Asta ce înseamnă? Că ești vinovată. Trece acasă. Jessica deja era foarte obișnuită să se vadă cu poliția, să fie arestată. Cred că de aici avea și tupeul ăsta, să fie atât de expresivă. Când am văzut videoclipurile cu Jessica, cât de detașată se simte în jurul polițiștilor, mi-am zis, băi, femeia asta a avut mai multe întâlniri cu poliția decât am avut eu toată viața mea cu vreun bărbat. Shame on me. O să vă povestesc acum o experiență pe care Jessica a avut-o în pușcărie, să vă faceți o idee despre personalitatea ei minunată. Deci Jessica avea o colegă de celulă. Bun. Colega aia s-a trezit și a spus, băi, astăzi vreau să fiu un om, așa că vreau să-mi colega, altă colegă, nu era vorba de Jessica. Jessica ce a spus? A, da, vrei să o violezi pe X? Păi hai că eu te ajut. Și ce a făcut fata mea? Efectiv, în timp ce hărțuitoarea și-a dus victima într-o cameră, ce mai probabil cred că a dus-o în baie, Jessica a stat în fața ușii ca victima să nu iasă și de asemenea altcineva probabil să nu le deranjeze și totodată le păzea. Ținea de 6 în cazul în care venea un gardian. Asta este femeia pe care Michel a adus-o în casa ei, lângă copiii ei. Brain not braining. Wow. Oricum, sincer, cred că polițiștii au recunoscut-o foarte rapid pe Jessica. Nu au avut practic timp să o uite că ea fusese eliberată de 7 zile. Când a fost interogată, ea a încercat să spună, uite, eu nu sunt de vină, s-a întâmplat ceva, însă mi-este frică să vă spun și uite așa începe povestea interminabilă a Jessicăi. Ea a început povestea așa. Eram singură acasă, Michel și Fabian au plecat împreună, habar nu am unde, și am rămas acasă împreună cu Victoria să am grijă de ea. Fata se afla în camera ei, dormea. Eu stăteam în sufragerie, am început să trag ceva să mă relaxez, de alea. În disenin, în fața mea apare un bărbat foarte bine îmbrăcat, elegant, cu un accent puternic mexican. În acel moment el m-a întrebat unde este Fabian. Eu i-am spus, bă, nu știu, nu este acasă momentan. Moment în care bărbatul ăsta mexican, foarte bine îmbrăcat, s-a dus în camera Victoriei, și-a omorât-o. După ce bărbatul ăsta și-a făcut treaba, a ieșit din camera fetei, s-a uitat la Jessica și i-a spus, scapă de corpul fetei și nu spune nimănui ce s-a întâmplat. Altfel, tu urmezi. Verișorul tău îmi este dator. Și pleacă. Deci avem o a patra persoană implicată în acest caz, a cărei identitate este necunoscută. Ai, văleleu. Sincer, în momentul ăsta Jessica a spus că, băi, nu știu de cine să-mi fie mai frică, de domnul mexican bine îmbrăcat care mi-a promis o vizită sau de poliție. Și uite acum cum beata fată este acuzată de ceva ce nu a făcut și se târie spre secție cu o gleznă fracturată. Dar povestea asta, sincer, cumva nu se pupă, pentru că ea cum a explicat, bă, a venit bărbatul ăsta mexican bine îmbrăcat, direct în fața mea, m-am trezit cu el în casă, practic ea nici nu s-a dat seama că cineva a intrat în casă în primă fază. Doar s-a trezit cu el în față, a întrebat de Fabian, s-a dus în camera Victoriei și a făcut treaba și a plecat. Însă, din perspectiva polițiștilor, când intri în casă, efectiv totul era deranjat în casa aia, obiecte aruncate, sânge peste tot, sânge pe mochetă și părea că cineva chiar a încercat să-l curețe. Mai apoi o găsesc pe Victoria în baie, fără brațe, cu organe puse într-o pungă separate și corpul ei învelit în pătură și arsă. O informație letal de importantă pentru cazul ăsta este faptul că toate alarmele de fum din casă au fost, ironic, dezactivate, adică luate cu totul din perete, din tavan de unde erau. Fabian a început cu următoarea afirmație. Băi, eu nu am făcut absolut nimic, nu știu ce s-a întâmplat, a fost o noapte destul de normală, am ieșit împreună cu iubita mea Michel afară, am venit acasă, am luat toți 3 cina împreună, adică toți în afară de Victoria, pentru că el a spus și citez, credeam că doarme. După cină a luat-o pe Iubi Bubi de mână, s-a dus în dormitor unde dormea o noapte bună până la 1:40 dimineața, moment în care s-a trezit cu o pereche de ochi care se uita așa la el. Crezi în Isus? Fabiana mea era la modul, what the
Jessica, ce faci? Care-i treaba cu Isus? Tu nici măcar nu te duci la biserică. Ce n-abia ai ieșit din pușcărie, hello! Însă Jessica a rămas nemișcată în fața lui și i-a spus: știți că telefoanele voastre sunt la mine, și ținea așa mâna la spate, însă sincer la modul cum ținea mâna părea că nu ținea doar telefoanele. Și zice din nou: crezi în Isus? În acest moment Michelle se trezește și urlă efectiv din somn: da, eu cred în Isus, care este problema? În acel moment Jessica s-a uitat la ea și a zis: a, da? Ok, tu prima. Ia fierul și îi dă în cap, după care le ia și pe Fabian la bătaie, bam, bam, ăștia fug de casă, se duc la vecini, vine poliția. Am uitat să vă menționez, însă în momentul în care Fabian și Michelle au ieșit din casă, nu s-au dus amândoi împreună la un vecin să bată la ușă, efectiv, el s-a dus în stânga și ea în dreapta, deci doi vecini au fost deranjați. Fabian a continuat discuția și a spus: băi, eu nu aș putea să-i fac niciodată nimic rău Victoriei, este un copil minunat, o iubesc foarte mult și de asemenea avem o relație specială și ea mă iubește la rândul ei, deși se cunosc de puțin timp și când stătea prin jurul ei, el era drogat 80% din timp. Și poliția l-a întrebat: băi, dar de unde e iubirea asta mare dintre voi, că abia te-ai mutat împreună cu mama ei, gen, abia o cunoști pe fată? Și el spune: păi mereu când ne întâlneam, mă uitam la ea și ziceam hei, și ea îmi zâmbea, știi? Așa sunt eu cu copiii, știi? Victoria este foarte activă, este foarte cool, știi? Adică este foarte matură pentru vârsta ei, știi? Nu, Fabian, nu știm, are 10 ani. Este foarte matură pentru vârsta ei, o iubesc foarte mult, deși abia am cunoscut-o. Niște comentarii cam ciudățele pe care le faci la adresa unui copil de 10 ani, băi, ciudatule. Ce a vrut Fabian să ne transmită la început, când ne-a spus că el a fost afară și a venit și a luat cina și bla bla bla, a fost următoarea chestie. Băi, mai mult ca sigur, Victoria a fost omorâtă în lipsa noastră, însă tranșată și așa mai departe, în timp ce noi dormeam. Practic, Jessica ne-a trezit după ce ea și-a făcut toată treaba. Polițiștii au râs când au auzit chestia asta, adică pe bune, nu sunt proști, în primul rând sunt polițiști. În al doilea rând, el locuia, adică Fabian, într-o clădire care avea pereții subțiri, deci că erau cartone, efectiv, dacă era la vecin o muscă și bâzâia, o auzi și tu. Însă nu auzi pe cineva care ia un cadavru, îl târăște până în baie, freacă mocheta de sânge, ia o scară ca să ia detectorul ăla de fum de pe tavan și mai tranșează pe cineva bonus. Tu nu auzi absolut nimic, tu, Nani. La scurt timp, Fabian și-a schimbat declarația și a spus: băi, eu am văzut ceva, adică am surprins un scurt moment când Jessica o tranșa pe Victoria, însă m-a văzut și m-a amenințat. Deci acum el susține faptul că nu știe cum a murit Victoria, însă știe că Jessica a tranșat-o. Jessica was just going off and like hitting the body, like going crazy, trying to like go, Jesus told me to do this, like say weird things. Like me and Michelle were yelling, Jessica, no, stop. And she wasn't listening, she was just doing it, but we didn't stop it because we were scared. Polițiștii le-au întrebat la început: băi, dar de ce nu te-ai dus atunci la poliție, de ce n-ai fugit în acel moment din casă? Pentru că se presupune că el ar fi văzut scena asta cu tranșatul, după care s-ar fi dus la Nani. Și el a explicat: băi, dar știi, adică na, uite-te puțin la mine, mi-am adus verișoara, abia eliberată din pușcărie, de 7 zile, și o văd cu ochii mei în fața mea cum tranșează un corp, după care sunt amenințat de ea. Logic că mi-este frică. M-am dus la Nani, Fabian. Auzind chestia asta, polițiștii s-au întors înapoi la Jessica și au întrebat-o: bă, de ce ai atacat pe ăștia doi? Și atunci Jessica a explicat. Michelle împreună cu Fabian s-au întors acasă din oraș, a mâncat și le-am povestit ce s-a întâmplat, că a venit un domn mexican bine îmbrăcat, a făcut ce a făcut, m-a amenințat și mi-a spus să scap de corp. Michelle și Fabian au fost de acord să scăpăm de trupul fetei, însă într-un final eu mi-am dat seama că ei aveau de gând să dea vina pe mine, să mă învinovățească pe mine atât pentru moartea ei, cât și pentru tranșat și toate cele întâmplate. Așa că m-am speriat și am vrut să scap și de ei. Nimic nu se compară ca certurile între neamuri. Deci asta este povestea pe care o știm din perspectiva celor doi verișori, Fabian și Jessica, și în acel moment polițiștii s-au uitat așa cu tristețe spre Michelle la modul: băi, avem o speranță, măcar tu spune-ne ceva ca lumea. Adică serios, căman, ți-a murit copilul, nu vrei să-i facem dreptate, spune-ne adevărul, știm că tu știi ceva. Și chiar au vorbit așa cu Michelle, adică la început au luat-o cu blândețe, puteți vedea că ea a fost interogată într-o cameră împreună cu 2 ofițeri, o femeie și un bărbat. Doamna polițist sau detectiv, ce-o fi ea, o ia de mână pe Michelle și explică: știu pe ce treci, știu că suferi, vreau să-mi spui adevărul. L-a susținut parțial aceeași poveste. S-a dus împreună cu Fabian în oraș, au venit acasă, au mâncat, ea credea că fiica ei doarme. După cină s-a dus înspre camera ei, moment în care a văzut și camera fetei, unde se afla Jessica împreună cu Fabian. Michelle a povestit că a văzut-o pe Jessica deasupra Victoriei, cu un cuțit, cum o înjunghea efectiv. După care Jessica s-a dat la o parte, a ținut-o pe fată, care, by the way, încă era în viață, la pământ, adică la pământ. O ținea întinsă pe pat, în timp ce
Fabian a început să-i taie mâinile. Declarația mamei a oferit ceva cât de cât, însă totuși povestea era destul de incompletă, adică își schimba foarte mult declarațiile. La început a spus, băi, am venit, am luat cina, nu mi-am văzut fata. Apoi a spus, ba da, mi-am văzut fata, era bine, mersi. Prima dată a spus că nu știu cum a murit Victoria, după aia a spus, băi, eu am văzut cu ochii mei cum a murit Victoria. Să nu vă mai zic că într-o altă declarație efectiv a schimbat povestea total. A spus că Jessica era consumatoare, cum erau toți de fapt, și a lăsat un anumit tip de drog pe masă. Fetița l-a luat, l-a consumat și ei s-au panicat după ce a murit fetița de supradoză și au vrut să scape de corpul ei. Mă rog, cel mai șocant moment din interogatoriu cred că a fost când polițiștii au întrebat-o pe Michelle, bă, ce ai făcut după ce ai văzut scena aia groaznică? Ok, ai terminat cina, ai vrut să te duci înspre dormitor, ai văzut ce se întâmplă, ce ai făcut? Adică să înțeleg, tu tocmai ți-ai văzut iubitul împreună cu verișoara lui, cum au înjunghiat-o, dezmembrat-o și, by the way, am uitat să vă menționez, Fabian a și pe Victoria. Ai văzut toată scena asta și tu te-ai dus să mănânci un taco? Să faci un taco, scuză-mă că femeia mea a gătit, nu doar că a mâncat, avea chef de gătit. Întrebată fiind, ok, și după ce ai gătit un taco, ce ai făcut? M-am dus în camera mea și am mâncat un taco. Mai rău de atât, a spus că după ce a mâncat acel taco, a venit Fabian în dormitorul lor și au făcut dulce dragoste. Efectiv, declarațiile celor 3 suspecți se bat cap în cap. Fiecare minte, fiecare exagerează, unii nu spun toate informațiile. O nebunie totală, nu știi ce să alegi. Eu n-aș fi vrut să fiu un polițist implicat în cazul ăla. Efectiv, nu ai ce să alegi. Ce aveau polițiștii în față acum era doar un ghiveci imens, plin de informații amestecate, însă totuși erau siguri. Băi, criminalul se află în încăperea asta. Sau poate toți 3 au contribuit. După cum v-am zis, Michelle vorbea foarte mult pe tema asta, însă adăuga sau scotea detalii, chestie care complica foarte mult cazul. Michelle se află deja de 8 ore închisă într-o cameră cu 2 ofițeri de poliție și, sincer, când am ajuns la partea asta cu interviul, am luat o pauză că n-am mai suportat. Femeia mea a făcut următoarea afirmație. Practic a recunoscut că în ultimele 8 luni a căutat intenționat bărbați pe internet, pe diverse site-uri de dating, care voiau să abuzeze copii. Practic se băga în seamă cu ei, își prezenta viața, le spunea, uite, am 2 copii, însă nu vorbea normal, ci foloseau un limbaj. Și chestia asta este foarte cunoscută între pedofili, adică au limbajul lor efectiv. Ea a spus că făcea chestia asta deoarece o satisfăcea, avea o plăcere în a aduce bărbați acasă care să-i ambii copiii și ea să privească. Aparent a descoperit că are această plăcere după ce a avut o relație toxică, nu cu Jason, cu un alt tip, să-i zicem David. De ce am zis să-i zicem? Chiar așa îl cheamă. Mă rog, se presupune că Michelle l-a surprins pe David în timp ce pe Victoria, s-au despărțit, ea chiar a mers la poliție, însă din acel moment ea a realizat că o excită treaba asta foarte mult și a căutat să repete experiența. Așa că a început să caute online foarte mulți bărbați, străini, mari, mici, urâți, oameni foarte dubioși pe care îi aducea acasă să întrețină relații intime cu ambii ei copii în timp ce ea privea. De asemenea, ea a mai spus că obișnuiau să drogheze copiii, ca ei să coopereze, să nu urle, să nu atragă atenția nimănui și după ce terminau bărbații ăștia cu copiii, se băga și ea la mijloc, adică întreținea relații intime și ea cu bărbații după aia. Ceva rău povestea asta, deci nu mai înțeleg nimic. Gândiți-vă că, ok, eu am văzut cazul ăsta, am văzut toate interviurile, brain freezing. Eu efectiv nu puteam să pricep ce văd și ce aud și mai apoi a trebuit să fac script și acum cumva să vă explic ceva ce încă eu nu înțeleg. Mă rog, căutând bărbați online să facă chestiile astea oribile, uite așa l-a cunoscut și pe Fabian și a spus la început că, băi, eu nu mi-am dat seama că și Jessica mi-abuzează copiii. Bă, leu, că mă apucă nervii. A spus că da, știam de Fabian într-adevăr, dar de Jessica am aflat mai târziu când i-am prins eu. What? Tot Michelle a menționat faptul că i-a văzut pe cei 2, pe Jessica, respectiv Fabian, cum o drogau pe Victoria forțat în timp ce ea plângea și îi spunea, vă rog frumos, opriți-vă. Și după faza asta, Jessica a luat un cuțit și a atacat-o pe Victoria și asta toate sub privirile mamei. Michelle a văzut toată chestia asta și a spus într-adevăr că regretă cumva că nu a intervenit. So they were cutting her arms off in the bedroom. Then they put her other pieces in the basket. Did he penetrate Victoria with his... Yes. Was your daughter saying anything? Stop. Bun, asta a fost varianta mamei, însă totuși nu se explică următoarele lucruri. De ce tu, Michelle, ai mai întreținut relații intime cu Fabian după ce ai știut că îți agresează fata? Bun. Dar mai apoi ai întreținut relații intime nu doar cu fiicei tale, ci cu care ți-a omorât fiica în timp ce o
Nu se explică de ce ai mâncat un nenorocit de taco în timp ce fata ta era arsă și după faza asta, draga mea, te-ai dus la somn. Braining, not braining! Într-adevăr, au găsit lenjeria intimă a Victoriei într-un coș de rufe și Michelle a explicat că sângele ăla se datorează violent. Deci acum susține faptul că Fabian a abuzat-o pe Victoria încă de când el a intrat în casă și mai apoi s-a alăturat și Jessica acestui abuz și de asemenea mai știm că a existat un David care e fata. Declarațiile ei s-au schimbat atât de des încât, sincer, la un moment dat ea chiar a zis că nu, David nu mi-a fata, dar adevărul este că fata a fost constant, dar nu știm de câți bărbați. Autopsia fetei a confirmat că fata a fost tranșată, mâinile tăiate, piciorul ei stâng aproape dezlipit de corp, a fost tăiată de la gât până la buric, inima și părți din ficatul ei au fost îndepărtate și puse în mai multe pungi. Mâinile și inima au fost găsite într-un container de plastic, iar picioarele și ficatul în coșul de rufe. Experții au putut confirma faptul că fata a trecut printr-un abuz sexual înainte sau în timpul morții, dar cel mai probabil în timpul morții, deoarece exista foarte mult sânge în zona ei genitală și de asemenea avea niște fisuri anale, ceea ce înseamnă că cineva a încercat să pătrundă, însă nu a reușit. Și zic chestia asta că în zona anală nu cred că a reușit pătrunderea, deoarece fisurile anale erau așa doar superficiale în exterior, în interior nu existau. În timpul arestului, cei trei au avut, sincer, vieți foarte diferite, adică Fabian era foarte liniștit, a vorbit la telefon cu mama lui și a spus: mamă, mă întorc acasă, stai liniștită, o să te duc să-ți fac masaj la un salon, nu știu ce. Jessica, pe de altă parte, era foarte revoltată, ca întotdeauna, și a sunat prietena și a spus: what the f***, ce m-am băgat? Și fata altă zicea: da, mamă, și verișorul tău, ce animal îi. A mai rămas Michelle, care a sunat-o pe mama ei plângând și mama ei a spus că, băi, te-ai gândit că poate Dumnezeu te-a pus în casa aia, în situația asta cu Fabian, ca să-l expui, ca să arăți lumii ce monstru este el. Și am uitat să vă menționez, Fabian, tot din arest, a vorbit cu gagica lui, nu cu Michelle, alta. Prima înfățișare a avut loc pe data de 16 septembrie 2016 și cazul ăsta a început deja, sincer, greu din prima. Pentru că judecătorul și-a dat seama, băi, va fi un caz mediatizat, este un subiect foarte sensibil, am nevoie de mai mult timp la dispoziție, însă totuși le-a interzis celor trei să vorbească între ei sau să se vadă cât timp cazul avansa. În ianuarie 2017, un nou procuror preia cazul Victoriei și este, sincer, foarte îngrijorat, că se gândește, băi, dacă se mușamalizează ceva. El, sincer, își făcea griji că investigația poate nu a fost făcută ca la carte și că procedurile legale s-au încălcat. Și vreau să notați chestia asta în minte, că e ceva foarte important, adică dacă un procuror ajunge la concluzia asta, e rău. Mă rog, procurorul ăsta n-a stat foarte mult pe gânduri, s-a pus pe treabă și a format o nouă echipă cu alți oameni și au început să examineze din nou toate probele. Așa că în următoarele luni, investigatorii au reluat tot procesul, mărturii, probe, declarații, absolut tot. Tot procurorul ăsta a venit cu următoarea idee: băi, hai să ținem câte un proces separat pentru fiecare acuzat în parte, ca să fie totul fair play. Eu nu știu dacă a fost chestia asta pentru fair play, eu cred că efectiv a făcut-o pentru că când îi pui pe toți trei la grămadă, cu trei declarații diferite, trei povești diferite, n-ai decât să-i arunci pe toți trei în închisoare, efectiv, nu există altceva. Judecătorul a fost de acord și s-a început în ordinea asta: Michelle, Fabian și Jessica. În perioada asta, sincer, n-au putut găsi nici măcar o dovadă care să confirme declarațiile suspecților, însă au găsit o grămadă de probe care să le contrazică. Pentru început, toți trei au spus că nu au ținut legătura în ziua în care fata a murit. Efectiv, Jessica era acasă, ăia de ori plecat în oraș, însă istoricul telefoanelor spune cu totul altceva. Polițiștii noștri aveau un extras atât care confirma toate apelurile făcute în acea zi între ei și alte persoane. Au mai făcut o analiză care, sincer, nu știu cum se numește în limba română, însă mot-a-mot tradusă din engleză ar fi analiză GPS. Mă rog, această analiză a confirmat faptul că atât Michelle cât și Fabian nu au fost acasă la ora estimată a crimei, adică declarațiile lor sunt nule. Dacă țineți minte, Fabian a spus în prima fază că s-a dus la nani, a venit Jessica, i-a bătut, au fugit din casă, deci deja crima era comisă cât timp ei dormeau. Mai apoi și-a schimbat declarația și a spus: băi, eu am văzut-o deja că o tranșa pe asta și m-am dus la nani, deci tot acasă era. De asemenea, Michelle a spus că a văzut cu ochii ei cum Victoria a fost omorâtă și... deci, declarații nule. Până la urmă au reconstituit tot șirul evenimentelor de când fata a plecat de acasă până la crimă și urmează așa. Victoria a luat autobuzul și a ajuns acasă undeva pe la ora 4 după amiază, moment în care cei doi deja nu mai erau în casă. Cei doi, mă refer la Michelle și Fabian. Se întorc într-adevăr acasă, însă pentru scurt timp, că pleacă din nou și fata rămâne singură cu Victoria. Poliția a presupus aici că probabil au plecat din nou ca să cumpere droguri. Probele găsite în casă au fost din nou studiate, de data aceasta au fost trimise la un laborator
foarte performant din Florida, unde au fost din nou studiate și, sincer, când rezultatul a venit, imaginea mamei și a lui Fabian au început cumva să se curețe. Și spun asta deoarece analiza făcută pe această probă confirmă cea mai controversată declarație pe care Jessica a făcut-o la începutul poveștii, adică prezența unui bărbat necunoscut în casă. Au trecut deja 2 ani de la crimă, s-a ținut o conferință publică, cazul ăsta era deja super mediatizat și toată lumea aștepta un update, adică toți erau șocați pentru că, cum adică o fetiță moare, este tăiată și arsă în timp ce mama ei privește, damn, that's some deep web type of shit. Și ce se spune la această conferință? N-am găsit nicio substanță ilegală în sistemul fetei, ceea ce contrazice povestea cum că fata ar fi fost drogată înainte de moartea ei. Se confirmă faptul că Michelle și Fabian nu au fost acasă în momentul crimei, ci poate doar prezenți în momentul dezmembrării. Acel poate. Pe corpul victimei s-a găsit o probă incompletă. Practic am găsit probe ADN pe spatele fetei de gen masculin, însă într-o cantitate foarte mică. Această probă ADN nu a fost lichid seminal, ci mai degrabă transpirație sau salivă găsită pe spatele fetei, însă din păcate incompletă, pentru că când au încercat să găsească un match pentru proba asta ADN, nu a existat nimeni. Și nu era lui Fabian. Deci, având în vedere toate informațiile oficiale pe care le avem până la această oră, știm sigur că Michelle minte. Știm sigur că toți 3 sunt implicați în această poveste, însă nu și la ce nivel, și știm de asemenea că singurul suspect real din această poveste a rămas un bărbat necunoscut. O altă chestie șocantă s-a întâmplat, sincer, nimeni nu s-a așteptat la chestia asta. Avocatul mamei, avocatul lui Michelle, adică, a ieșit în față și a spus următoarea chestie. Michelle nu funcționează la nivelul unui om normal și toată declarația ei este una mincinoasă, adică femeia mea avea o reputație de people pleaser. Adică ea este genul de femeie care spune și face orice să mulțumească pe altcineva. Și sincer, chestia asta am văzut-o și cu ofițerii de poliție, adică ei puneau o întrebare, ea răspundea, ei se arătau clar nemulțumiți de răspunsul ăla și în secunda 2 ea schimba răspunsul. E ca și cum le spunea polițiștilor ce vor ei să audă. Chestia asta înseamnă pe scurt leading interrogation, adică efectiv ofițerul te îndrumă și îți arată pe unde să te duci, ce fel de răspunsuri să dai, ești influențat. Ok, bun. Acum că noi știm că toată chestia asta a fost o minciună, deci toate declarațiile ei sunt mincinoase, nu le mai putem folosi împotriva ei? Ea singură în declarațiile ei și-a făcut imaginea asta de mamă denaturată, însă dacă stai puțin să studiezi situația, nu a fost chiar în halul ăsta. Adică din tot ce a povestit ea despre ea și familia ei putem confirma doar atât. A fost o mamă foarte neglijentă, a fost dependentă de droguri, dependentă de bărbați pe care îi întâlnea pe internet, drept dovadă l-a dus pe Fabian acasă la nicio lună, deci prin urmare nu-și punea copiii pe primul loc. Și se confirmă și faptul că fata ei avea o boală cu transmitere sexuală, deci se confirmă și din trecut. Spun din trecut pentru că Fabian era curățel, n-avea nimic. Însă nu se poate confirma următoarea chestie. Ea a spus singură, de bunăvoie și nesilită de nimeni, că aducea bărbați acasă, pe care îi cunoștea pe internet, special să o agreseze pe Victoria. Însă nu a existat niciun fel de dovadă în telefon, în laptop, niciunde, în online. Nu a existat prezența ei. Și totodată de fiecare dată când cineva s-a apropiat de fiica ei, ea a sunat la poliție, la protecția copilului. Deci chestiile astea sunt dovedite, nu sunt povești. Vă dau un singur exemplu. Un bărbat s-a apropiat de Victoria, a încercat să o sărute și să o atingă în zona intimă. Mama a sunat la poliție, poliția a venit și a zis, băi, nu avem ce să facem pentru că nu este ilegal să încerci să faci ceva. Adică da, a vrut să o sărute, dar a sărutat-o. Și chestia asta s-a mai repetat, adică femeia mea a sunat, cred că în total de 6 ori la protecția copilului și nimeni nu a făcut nimic. Nici la dosarul ăsta nu avem acces pentru că ghiște s-a închis, a dispărut. Deci de aici cumva s-a creat o teorie conspirațională în jurul cazului, pentru că, băi, dacă de fapt poliția este implicată în acest caz, din cauza asta vor cumva să scape de tot. Adică, bun, în primul rând dispar toate dosarele, toate filele. În al doilea rând, toți cei 3 mint și se vede. Ei cumva parcă vor să se învinovățească, să intre ei la pușcărie. Dar povestea lor nu se pupă, e ceva oribil. Toți recunosc că au făcut ceva la un anumit nivel în crima asta și polițiștii acceptă chestia asta, gen da, mai zi, nu contează că sună aiurea, că n-are nicio logică ce zici tu, mai zi. Și chestia asta a susținut-o chiar și avocatul lui Michelle, pentru că a spus, bă, uitați-vă puțin la acest videoclip. Did David come into your house and have sex with your daughter while you watched? No. That wasn't a very honest answer. I'm going to ask you again. Did David come into your house and have sex with your daughter while you watched? Yeah.
Efectiv, poți vedea în videoclipul ăsta cum ofițerii o ghidează pe Michelle și o ajută să-și aleagă cuvintele. Adică se prea poate ca toată lumea, adică cei 3 acuzați împreună cu poliția, să acopere un criminal. Asta înseamnă că revenim la povestea Jessica cu bărbatul necunoscut din casă. N-ajunge niciunde! Mă rog, polițiștii au încercat să afle anumite detalii despre acest bărbat misterios și n-au aflat mai nimic, pentru că vecinii în acea zi n-au văzut niciun străin în zonă. În casă nu era niciun semn de intrare forțată. Însă aici apare o altă informație. Știm că Fabian face parte dintr-un gang, adică în cartierul ăla erau mai multe găști zurli care se drogau, se băteau și așa mai departe. Știm sigur că el a avut o altercație cu un alt bărbat care făcea parte dintr-o altă gașcă zurli și acum polițiștii s-au gândit, bă, dacă ăla de fapt a venit și s-a răzbunat. Dar ce tip de gangster sau wannabe de ăsta de cartier vine și se răzbună pe un copil de 10 ani care nici măcar nu e al tău? Adică dacă cineva își dorește să se răzbune pe Fabian, cred că ar face-o pe familia lui, că da, gen, el avea 2 copii ai lui, însă s-a despărțit de nevastă. Este foarte posibil ca totul să pice în spatele Victoriei, deoarece știm despre ea că a fost în închisoare, abia se eliberase, avea probleme cu legea și de asemenea era dependentă de droguri. Deci se prea poate ca un dealer de droguri, nu știu, ea să fi fost poate datoare cu bani, poate chiar s-a apucat ea de vândut, a făcut ceva, a furat ceva de la cine nu trebuie. S-a asociat poate cu un om destul de periculos care a intrat în casă. Poate chiar ea l-a invitat. Așa s-ar explica de ce nu există intrare forțată. Dacă Jessica ar fi avut o datorie morală sau bănească la un om atât de periculos, poate ar fi oferit-o pe Victoria la schimb doar pentru distracție, însă poate lucrurile au mers prea departe, intenționat sau nu, nu știu. Nu știu dacă sunteți conștienți, dar polițiștii de obicei cooperează cu interlopii. Chestiile astea ilegale nu merg mai departe fără ajutorul politicienilor și a polițiștilor. Dacă de fapt a fost un polițist, să zicem că o avea la mână cu ceva pe doamna Jessica și a intrat în casă, era un pervers de ăsta, un nebun, un psihotic, un lunatic și a făcut damblaua și a plecat. Poate din cauza asta toată lumea încearcă să acopere cazul, să-l închidă foarte repede. Poate oamenii ăștia 3 care au fost acuzați, Michelle, Fabian și Jessica, sunt atât de speriați de persoana asta, de boogeyman-ul ăsta al interlop, încât preferă să facă pușcărie decât să zică adevărul. Eu sincer sunt de părere că Jessica nu a comis această crimă singură și de bunăvoie, pentru că în primul rând abia ieșise din pușcărie și credeți-mă, oamenii care fac pușcărie când ies fac tot posibilul să evite un polițist. Asta inclusiv însemnând să nu sune la poliție. Ei nu sună la poliție când au o problemă, nici măcar când sunt în pericol. Bine, majoritatea, acum sunt și excepții. Susțin în continuare că a 4-a persoană, bărbatul necunoscut, există dintr-un singur motiv. Vă pun o singură întrebare. Cei 3 au recunoscut că au participat într-un fel sau altul la abuzul Victoriei, care s-a sfârșit prin moarte, da? De ce toată lumea e rănită? Deci dacă cei 3 împreună au făcut o chestie de genul ăsta, de ce ăsta are ochiul vână și femeia alaltă zitea mai tăietura pe față, bun, Jessica știm cu glesna nu contează. Am 1000 de întrebări și nu am niciun fel de răspuns. Te rog frumos acum să te duci în comentarii să-mi spui părerea ta, pentru că efectiv cazul ăsta este ceva insane, efectiv. Nu știu ce să vă spun. Însă știu că există a 4-a persoană. Nu-mi scoateți chestia asta din cap. Inițial, Michelle și Fabian au fost condamnați pentru abuz și omor prin neglijență, iar Jessica, atac agravat, manipularea probelor, agresiune și abuz asupra unui minor. Fabian a fost eliberat în 2019, asta pentru că a stat la arest la domiciliu până când a început al 2-lea proces și în tot timpul ăsta ce face el se căsătorește. Și cele 2 femei au primit sentințe reduse pentru că, da, au zis, bă, colaborăm cu poliția și vom mărturisi împotriva lui Fabian. Jessica a fost condamnată la 50 de ani de închisoare, i-au mai rămas 44 de ani după ce s-a terminat cu procesul, cu toate chestiile astea, practic a stat pe arest vreo 6 și a mai primit de asemenea 5 ani de probă după eliberare, dacă se eliberează. Michelle a fost examinată foarte mult de specialiști, au ajuns la concluzia că este mitomană, că are anumite tulburări, este foarte anxioasă, probabil suferă și de depresie și a primit într-un final doar 12 ani. Fabian, în schimb, și-a așteptat cu minte procesul, v-am spus că a fost amânat și prima lui înfățișare a fost în 2022 și în acel moment s-a descoperit faptul că într-adevăr existau amprente pe mopul care a fost folosit să curețe locul crimei. Deci asta din nou confirmă că el a participat activ, cel puțin, la dezinfectarea locului după crimă. Așa că a fost condamnat la 37 de ani și 7 luni la rocorică. Cazul ăsta a fost ceva rău, mă simt precum un pirat, nu știu unde mă îndrept, însă da, dragii mei, aștept părerea voastră în comentarii, chiar sunt curioasă, având în vedere toate informațiile pe care le avem acum. Ce credeți? Să fie un polițist corupt, să fie un interlop de la oribil, să fie un gangster, o răzbunare, ceva. Poate o fi vreun iubit obsedat pe care Michelle l-a adus acasă de pe internet și avea niște fantezii de la crazy. Poate au fost toți 3, nu știu, fiind drogați, au făcut o chestie, au văzut balaure, au avut halucinații și când s-au trezit din chestia asta s-au trezit cu
fapta consumată sau panicat. Nu că la cât am vorbit trebuie să iau o gură de cafea. O să mor într-o zi cu cazurile astea. Vă super mulțumesc frumoșii mei că m-ați urmărit până la final, mă puteți susține cu un like, comentariu, share, să vă abonați, să dați pe clopoțel să primiți și voi notificări că postez în fiecare sâmbătă sau puteți deveni membri că aveți niște avantaje super mișto, adică nu vedeți reclame, nu aveți parte de cenzură, vedeți orice videoclip în avans cu o săptămână și content extra, adică interviuri și poze de la locul crimei. De asemenea, te aștept și pe Insta unde noi ținem legătura, mai vorbim, că mai răspund și la mesaje, îți dau acolo pe story-uri, inside-uri care mai de care spicy și tot pe Instagram uneori eu te întreb despre ce vrei să vorbim în următorul episod, tu îmi răspunzi și cine știe. Eu vă super pup frumoșii mei și noi ne auzim data viitoare.